Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire în situația în care tu te afli. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra roz. O să te rog să alegi intuitiv. Așa cum știi, poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. De asemenea, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Numărul 1, piatra verde. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând gratuit pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele. Accesul în aplicație este gratuit și oricând ai nevoie de o ghidare, mă găsești acolo cu mare drag. Să vedem. Numărul 1. Ce trebuie să știți voi? A ieșit prima carte. La baza pachetului. Uite, văd aici o legătură cu o femeie mai în vârstă sau cu o femeie înțeleaptă. Este o femeie sigură pe ea, o femeie care știe foarte bine ce își dorește. Ce nu mai văd aici este faptul că în acest moment te gândești foarte mult la ceva din trecut, ceva ce s-a pierdut. Sau pur și simplu e ca și cum retrăiești niște amintiri. Da? Unii parcă aveți ceva de rezolvat important privind o instituție publică, privind o firmă. Pentru tine, uite, avem cartea asta care înseamnă scrisoare. Deci este un mesaj de pace. Văd aici un mesaj frumos, poate undeva pe la amiază. Poate este un moment în care discuți cu cineva despre aceste lucruri. Cartea asta poate să însemne și o veste de pace, de liniște care apare. Hai să vedem despre ce este vorba. Vorbești foarte mult prin e-mail-uri, prin mesaje, la telefon, aștepți vești din toate părțile. Hai să vedem ce-i cu scrisoarea. Uite, scrisoare și dragoste sinceră. Deci tu aici primești niște vești bune de la o persoană care chiar ține mult la tine. Poate să fie o prietenă, cineva din familie sau poate chiar persoana iubită. Poate aștepți un răspuns de la cineva. Un bărbat în vârstă. Uite, poate e cineva care ține la tine. Da? Poate să fie tatăl tău, cineva din familie, un coleg. Poate este șeful care te respectă, te stimează. Poate e, așa cum am zis, cineva apropiat inimii tale, nu e neapărat de dragoste. Pentru casa ta avem aici o discuție care ține cumva și de o pierdere, nu știu, parcă se negociază ceva în acest moment. Negociezi ceva împreună cu o persoană. Pentru casă. Bani puțini și supărare, deci este o veste care nu a plăcut și gelozie. Nu știu, parcă ai niște discuții aici cu cineva privind o sumă de bani, privind o separare, este și gelozie la mijloc. Sau poate ai în casă un astfel de conflict. Da? Pentru alții, energia de aici este doar în suflet. În curând, dorință, pasiune, da? Deci poate să fie o întâlnire cu persoana iubită, poate să fie un moment în care faci ceea ce îți place, te răsfeți, te simți bine, dar mai văd și pe cineva care se uită în depărtare, care te dorește. Hai să vedem ce spune această carte. O bucurie mică și bani mulți. În viitorul apropiat ai parte de o bucurie mică în curând, în legătură cu o sumă de bani sau poate este o bucurie mică în legătură cu o casă sau în legătură cu cineva care stă bine financiar. Da? Parcă este un moment de răsfăț pe care ți-l faci.
Da? Doar că aici, uite, vine o veste onorabilă, ca o surpriză. În curând. În viitor, un bărbat aici, poate să fie un bărbat foarte apropiat de sufletul tău, dacă ești femeie, iar dacă ești bărbat, văd aici în viitor că tu vei fi persoana care va lua atitudine privind o situație anume. Hai să vedem despre ce este vorba. O persoană vicleană, da? Deci dacă ești femeie, bărbatul ăsta are niște gânduri aici, nu prea sincere, și o bucurie mare în viitor. Poate este cineva care vrea să-ți facă o surpriză, da? Cineva care te dorește, e bolnav de chestia asta, da? Sau este o persoană mai pasională din fire, mai poate să fie, și inimoasă în același timp. Doar că în viitor văd că omul ăsta îți oferă o veste onorabilă, adică o veste bună, este o veste importantă. Să vedem ce nu știi tu. Moartea. Bun, tu nu știi că ceva s-a încheiat, ceva s-a finalizat, ceva s-a decis. Un proiect s-a finalizat, o situație este pusă pe un sfârșit. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce nu știi? Ce se finalizează? Lacrimi, da? Deci cineva care plânge după un sfârșit. Cineva trist. Mai departe. De ce plânge? O veste despre un final. Deci cineva aici care a aflat o veste despre un sfârșit și care e foarte supărat sau supărată. Ia să vedem încă o carte. O veste despre un sfârșit care ține și de o casă străină. Sau o casă și o relație. Da? Unii poate nu știți că cineva trece printr-o despărțire destul de dură, da? Sau poate nu știți despre un cuplu că s-a separat sau că au probleme foarte mari. Poate să fie și asta. Pentru că mi-a ieșit lacrimi. Deci dacă e cu lacrimi și cu sfârșit, clar că nu e ceva bun. Și am întrebat despre ce e vorba și mi-a ieșit casa și cu relația, cu cununia. Da. Și văd pe cineva care vrea să te revadă, una din aceste persoane care trece prin pagubă, prin pierdere, da? Și te invită undeva sau vrea să te revadă pe tine. Pe neașteptate, niște mesaje pe care le primești sau niște mesaje pe care le dai. Poate este și o negociere pe care o porți. Ia să vedem, pe neașteptate. Ce cu mesajele? Ei, cineva care îți spune că vrea să-ți vină în vizită. Este o persoană care își încearcă norocul aici. Da? Pe neașteptate, da? E cineva care, nu știu, vrea să-ți vină în vizită. Și ce o să te mire? Ceartă. Sau furie. Două persoane care, nu știu, se ceartă sau poate să fie o atmosferă agitată la muncă sau undeva anume. Hai să vedem ce e cu această carte. Companie plăcută, deci o întâlnire cu o persoană care ți este dragă, doar că discuția asta ține, nu știu, de un mesaj pe care cineva îl primește, o conversație, un e-mail, poate apare o veste care agită spiritele undeva anume. A sărit o carte. Ia să vedem, un noroc neașteptat, na. Un noroc neașteptat. Și iar mi-a ieșit vestea asta rea și cineva care vrea să te revadă. Hai să vedem și tarotul ăsta țigănesc ce zice. În primul rând vreau să văd ce nu știi tu aici și cu
sfârșitul ăsta, ci cu problema asta. Este cineva care a stat și a așteptat. Deci are legătură situația asta cu așteptare mare. Cineva a stat și a așteptat, a stat foarte mult pe gânduri. Și s-a produs sfârșitul. O casă, deci cineva tot a stat și a așteptat. O casă, un teren, o hotărâre mare de la o instituție publică. Poate este vorba despre cineva care are niște probleme de mult timp în casa sa și stă și așteaptă să cadă ceva din cer, să se rezolve. Cel puțin a stat și a așteptat. Și văd o scrisoare de la o femeie, poate e o femeie cu un copil sau o femeie care este șefă, o femeie cu un proiect, da? Sau poate este o femeie, poate căsătorită, nu știu, da? Și niște mesaje, da? Niște mesaje. Încă o carte o să cer. Da, uite, iar a ieșit scrisoarea. Deci cineva a primit aici un mesaj, un e-mail, o scrisoare pe bune. Deci, și aici lucrurile sunt ciudate. Pe neașteptate, ce cu musafirii ăștia? Uite, pe neașteptate e un prieten sincer care vine către tine. Este o persoană care este fidel, ți este alături, da? Cineva care suspină, cineva căruia este dor de tine sau trece printr-o suferință. Omul ăsta vrea să te contacteze. Și ce o să te mire? Ce e cu discuția asta? Cearta asta, da? Avem din nou mesajul, uite, este o femeie disperată aici, sau o femeie cu probleme. Poate să fie o femeie, uite, mi-a ieșit cartea soției, dar asta poate să fie o femeie care e căsătorită, nu știu, poate are o prietenă și poate are niște probleme și vine și îți spune. Sau este vorba despre o femeie care fie are o firmă, fie are un proiect mare în desfășurare. Asta poate să mai însemne copilul ăsta de aici, da? Sau poate este o femeie care este șefă undeva. Șefă în casă, șefă la muncă, undeva. Da? Foarte interesant. Îndrăgostitul, banii și cadourile. Da. Deci, mai vreau o carte. O reuniune. Da. Deci în cadrul unei întâlniri. Sau cineva vine și îți spune despre o întâlnire. Dar văd aici o persoană disperată. Da? Nu știu, cineva care poate vrea neapărat să fie căsătorită sau cineva care vrea neapărat o relație stabilă. Na. Hai să vedem îngerii romantici ce zic în situația asta. Pauză este timpul să te deconectezi de lume. Aici poate să însemne și o pauză într-o relație sau dacă ești singur sau singură, o pauză cumva de la lume, de la ceea ce te înconjoară. Apoi avem factori religioși, ci că iubirea ta este influențată de către niște factori religioși, de niște căi spirituale. Aici putem să discutăm și despre principii de viață diferite sau religii diferite. Iar ultima carte spune despre probleme în familie și a vindeca acele probleme cu părinții sau problemele pe care le ai cu oamenii din familia ta, pentru că de cele mai multe ori acestea, da, ne trag în jos. Da? Deci e importantă și partea asta. Și la bază avem aici o decepție, cineva care poartă o mască falsă, iar îngerii zic să lași prietenii să te ajute în legătură cu această situație. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos aceste informații, iar dacă dorești o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând cu drag pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau în descrierea videoclipului. Te aștept cu drag acolo, oricând ai nevoie de o ghidare mă găsești, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături.
Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele. Intrarea în aplicație este gratuită și de asemenea utilizarea ei este absolut gratuită pentru toată lumea, așa că vă aștept cu drag acolo oricând aveți nevoie de o ghidare. De asemenea, am introdus și funcții noi, așa că dacă ești curios să vezi ce gândește, ce simte și ce face persoana din mintea ta, te aștept cu drag acolo oricând. Hai să vedem numărul 2. Ce trebuie să știți voi? Care sunt mesajele? Da? Văd aici o oarecare supărare legată de o sumă mică de bani. O femeie geloasă și cu gândul la sfârșit. Da? Uite, e ca și cum stai de mult timp într-o situație. Este o situație aici care nu prea-ți convine. Poate este o prietenie, un loc de muncă. Și dacă ești femeie, văd că te gândești serios să pui capăt la o relație, să pui capăt la o situație anume. Poate să reprezinte și o scenă pe care ai văzut-o sau pe care urmează să o vezi și care te va determina să închizi ceva anume. Da? Dar mai văd și o femeie în general, poate din viața ta, care trece printr-un moment în care se gândește să pună punct unei situații tensionate. Dar ce văd este că în acest moment este clar că o etapă se închide în viața ta. Pentru tine avem niște bani, deci aici poate te gândești să cumperi ceva, poate aparent banal pentru tine, pentru casă, dar poate să însemne și o lipsă de încredere sau o lipsă de apreciere pe care cineva o simte. Da? Hai să vedem ce e cu situația asta. Da? Un loc sărăcăcios, un loc vechi, văd aici. Hai să vedem. Noutăți plăcute și noroc. Ia uite. Uite. Noutăți plăcute și noroc. A sărit cartea cu noutățile plăcute. Deci, în legătură aici cu o problemă, poate minoră, poate nu ceva mare pentru unii, da? Apare o veste bună. Pentru casa ta, o vizită, uite, îți vine cineva în vizită sau tu te duci să te întâlnești cu o prietenă. Cartea asta poate mai însemne și o conversație telefonică sau o întâlnire cu o persoană din sufletul tău sau din casa ta, din familia ta. Hai să vedem. Vizita. Ce vrea să zic? Și cu vizita. Bun. Proces și judecată și un bărbat tânăr sau un bărbat cu un aspect fizic mai tânăr. Poate este și cineva mai tânăr de vârstă, da, sau cineva care se comportă într-un mod imatur. Văd aici pe cineva care vrea să-ți vină în casă sau cineva care vrea să vadă cu tine. Sau, atenție, fiind judecata, poate să însemne să se revadă cu tine pentru a rezolva ceva anume. Poate este vorba și despre o discuție legată de acte, legată de zona juridică. Se hotărăște ceva aici pentru casa ta. Persoana asta parcă are în minte un proces, o judecată sau o problemă legală pe care o are și poate vine să-ți povestească. Aici poate fi și că se sfârșește o situație, o problemă. Ia uite, omul ăsta ți aduce o veste despre un final. Da? Îți spune, uite, gata, s-a hotărât, mi-a dat vestea sau am primit vestea. În curând, ofițerul, adică o relație sau niște vești care apar de la o instituție publică, de la o haină de stat, dar pentru alții poate să fie aici vorba și despre o relație cu o persoană care are totul foarte bine organizat, foarte bine pus la punct. Poate pentru unii să fie vorba despre programul vostru, că fie se dă peste cap, fie reușiți să vă organizați așa totul ca la armată. Hai să vedem. Ofițerul, în curând.
O companie plăcută. Deci, uite, te întâlnești cu cineva. Este o persoană foarte sigură pe ea, o persoană parolistă, adică este o persoană care face tot ceea ce spune. Dacă omul ăsta ți-a zis că, uite, la ora 5 sunt acolo, apoi așa este. Mai vreau o carte. O femeie în vârstă sau o femeie matură. Deci o veste importantă, doar că vestea asta e cu noroc pentru tine și e cu o surpriză plăcută. Da? În viitor avem Constanța sau ochiul. În viitor aici fie vei vrea să afli mai multe informații, fie este vorba de a te apropia mai mult de planul spiritual, dar în alte cazuri văd că în viitor afli niște informații foarte prețioase. Poate este și cineva aici care e cu ochii pe tine. Lacrimi. Și persoană vicleană. În viitor aici se pare că afli o informație despre o persoană vicleană, poate este o persoană care are probleme, care e înlăcrimată, sau informațiile astea care apar poate nu sunt chiar atât de ok. Mai vreau o carte. Încep să-ți dai seama de viclenia cuiva, uite, e o veste de departe sau e o veste de la drum lung. O veste care vine așa cu huiet, ca un avion, adică face gălăgie, e o veste care atrage atenția sau e o veste importantă. O ceartă, un conflict. Da, ce afli? Și cu ochiul. Intrigi între femei. Aici. Foarte interesant. Ce nu știi tu, o văduvă sau o femeie mai în vârstă, o firmă, o instituție, poate nu știi că cineva are niște frustrări sau cineva regretă după ceva ce a pierdut. Da? Că de regulă oamenii când sunt răi sunt frustrați. Da? Au niște frustrări acolo și trebuie să le descarce. De regulă așa e. Hai să vedem ce e cu persoana asta. Cineva care are o bucurie mare în suflet, da? Poate să fie o femeie înțeleaptă, da? Cineva care are o bucurie mare în suflet în legătură cu o veste bună, dar și niște piedici. Da? Cineva se bucură de o veste pe care a primit-o, care, uite, poate să țină de două drumuri care se separă. Sau este o veste bună care ține și de niște piedici, da? Aici care au loc. Un bărbat în vârstă, deci și două persoane aici care s-au întâlnit, au stat de vorbă, au analizat ceva anume. Pe neașteptate, căsătorie. Uite, deci poți să ai niște discuții cu cineva privind ideea de căsnicie. Deci, atenție, nu neapărat că în curând, nu, pe neașteptate te măriți, te însori. Deci, nu știu, te întâlnești cu o prietenă, te întâlnești cu cineva și stați de vorbă despre ideea de căsătorie. Sau poate stai cu partenerul, Doamne ajută. Da? E ca și cum ai o discuție aici cu cineva privind o înțelegere, privind poate un contract pentru alții. Hai să vedem ce e cu căsătoria asta, pe neașteptate. O curiozitate plăcută, deci cineva poate să te întrebe, băi, ce părere ai de partenerul meu? Sau ce părere ai de ideea de căsătorie, de ideea de angajament? Ești lăudat, onorat? Stați așa că e interesant aici pentru unii. O surpriză de la cineva care te laudă, te onorează, te dorește și îți face o invitație sau o propunere. Pe neașteptate. Ce e cu cartea asta? Mai vreau clarificări, clarificăm povestea. Ia să vedem. Pe neașteptate. Dragoste sinceră. Wow, ce frumos! Deci, pe neașteptate cineva aici te poate întreba, uite, mă iubești sincer, ai vrea ceva cu mine? Și ce o să te mire? Supărare.
persoană supărată, o persoană tristă, cineva care e mai, nu știu, melancolic poate din fire. Hai să vedem ce o să te mire. O veste oficială, da? O veste onorabilă, te dorește cineva și o surpriză. Dar nu înțeleg ce e cu supărarea asta, da? Sau cineva e supărat, sau cineva se declară înfrânt, cineva acceptă o schimbare. Sau într-un moment de supărare, într-un moment de, nu știu, în care poate cineva și-a pierdut credința. Doar că văd aici și o scrisoare, gelozie și o bucurie mică. Poate tu vrei să afli despre un cuplu, cum anume stau lucrurile între ei, sau poate ești curios sau curioasă în legătură cu o persoană, să vezi ce-i cu viața lui, ce-i cu viața ei, și atunci e posibil să afli niște lucruri care să te surprindă destul de mult, da? Da, uite, avem și un cadou și un noroc mare, deci e o surpriză foarte puternică. Hai să clarificăm puțin povestea, vreau să văd ce nu știi tu aici. Un cadou cu bani mulți și cu o casă. Deci cineva care vrea să facă un cadou mare sau cineva care a reușit să rezolve o situație legată de o casă, de o instituție. Niște hotărâri aici care s-au luat importante. Dar văd și o persoană care suspină, cineva care e disperat sau disperată. Poate să fie o femeie. Vreau să văd în viitor, neapărat vreau să clarific în plus pentru numărul 2, pentru că vreau să văd ce afli tu aici, că ceva se află care e ciudat. Se află ceva despre, avem căsătorie și disperare. Nu știu, afli de cineva că e disperat să se căsătorească? Sau afli despre o problemă mare pe care cineva o are? Avem o petrecere și niște secrete. Da? Deci aici sunt niște informații care se află și care te vor ușura. Hai să vedem pe neașteptate. Ce e cu invitația asta sau curiozitatea asta? Un soldat, o femeie tânără și o servitoare sau o femeie de casă. Da, e ca și cum, uite, cineva aici e pregătit, vine către tine și te întreabă: auzi, nu ai vrea tu să te faci femeie de casă? Nu ai vrea tu să stăm puțin și împreună? Poate într-un moment în care împreună cu partenerul faceți anumite activități, poate mâncare, curățenie, poate atunci aveți o astfel de discuție. Și ultima carte, vreau să o clarificăm, da? Ce o să te mire? Avem o persoană care negociază, cineva care e consolat și un prieten. Na, poate e cineva care are nevoie de consolarea ta, cineva care are nevoie de alinarea ta. Moartea, un copil și niște vicii. Foarte ciudat. Unii aici e posibil să aflați de niște probleme pe care cineva le are, nu știu, poate cu un copil sau într-o nouă afacere, într-o nouă relație, poate să fie și asta. Dar văd și o persoană mai tânără care trece printr-o perioadă de schimbări foarte, foarte mari. Da? Cineva aici care e disperat pe drumurile cuiva, cineva care are o problemă cu o mașină, cu un drum. Da, mai luăm și din partea îngerilor romantici. Aceștia spun așa: conversații de la inimă la inimă. Deci tu aici vei avea niște discuții sincere cu o persoană. Te vei bucura de moment, da? Este o persoană din trecutul tău care revine.
pentru unii. Da? Poate să fie și asta. Sau afli despre o împăcare. Da? Flirt. Și ți se zice că pe cât te vei cunoaște mai bine cu o persoană, pe atât se vor închega niște legături mai puternice între voi. Deci aici tu trebuie să vorbești deschis cu cineva. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă reamintesc și de aplicația care îmi poartă numele și unde aveți acces gratuit și oricând aveți nevoie puteți să primiți o ghidare. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc!